Salutare și bine ai venit din nou pe canalul meu de YouTube Maria Olaru Oficial. Astăzi m-am gândit să-ți prezint câteva exerciții pentru întreținerea spatelui, dar cu minge. Veți vedea că sunt exerciții simple pe care toată lumea le poate face și mai cu seamă poți să le faci ori de câte ori simți tu nevoia. Eu aș recomanda de cel puțin 2 ori pe zi, însă nu e nimeni supărat dacă nu se întâmplă treaba aceasta. Așadar, haide să începem. Am să încep din picioare. Luăm efectiv mingea, nu ai nevoie nici de saltea, de absolut nimic. Iei mingea și o ridici deasupra capului, prin înainte, sus. 2, 3, 4. Exercițiile se vor executa lent, da? Să fie mișcarea cât mai fluidă, spatele drept, picioarele ușor depărtate. Bun, următorul exercițiu, păstrăm direcția, doar că încercăm să apăsăm pe minge. Să punem ușoară presiune mingii. Și în timpul acesta coborâm și ridicăm. Coborâm și ridicăm. Bun. Ne așezăm pe minge. Aceste exerciții eu obișnuiesc să le fac destul de des pentru că am probleme cu spatele, iar pentru flexibilitate ne așezăm, ne prindem de ceva, ducem bazinul spre înainte și extensie. Spre înainte și extensie. Și rotunjește, extensie. Rotunjește. Același lucru, încercăm să înclinăm stânga-dreapta. Bun, și acum din șezut încercăm ca și cum am desena un cerc. Câteva repetări într-o parte. Și apoi schimbăm sensul în partea cealaltă. Bun, am făcut câteva în picioare, așezat, acum pe genunchi, nu ai nevoie de saltea, pur și simplu un covor să-ți fie confortabil, pe genunchi și ne întindem. Te ridici, îți apropii mingea, după care din nou așezi fundul pe călcâie. Te ridici. Și ultima. Bun, ne așezăm culcat dorsal, pe spate culcat, un picior este pe lângă minge, celălalt sus pe minge și tragem genunchiul sus la piept. Această minge este de dimensiunea S, dacă voi sunteți mai înalți, sigur puteți în funcție de înălțime să vă alegeți dimensiunea potrivită, M, L și așa mai departe. Perfect, schimbăm și piciorul celălalt, nu uităm, orice facem, facem cu ambele picioare și într-o direcție și în cealaltă. La fel, execuția se face lent, nu ne grăbim. Așezăm ambele picioare pe minge, ambele picioare și același lucru. Trag genunchii la piept și întind. Aduc mingea către mine și întind.
Perfect. Ne ridicăm. Pur și simplu îmbrățișezi mingea și te așezi acolo și stai, te relaxezi și te duci înainte și înapoi. Bun, același lucru pe spate. Ne așezăm pe spate și cu ajutorul picioarelor împingem și revenim. Împingem, puteți lejer să așezați palmele pe covor și să stați acolo. Să stați. Picioarele sunt ușor depărtate, sprijin pe tălpi, da? Să avem echilibru, să ne păstrăm echilibru, să nu cădem. Așadar, îți recomand cu căldură să ai o astfel de minge acasă. Dacă nu, de câte ori ai posibilitatea când mergi la o sală de fitness, să nu eziți să o folosești pentru că e magică. Iar pe final, un exercițiu pe care poți să-l folosești nu neapărat cu minge, pur și simplu un scaun, stai acolo și te relaxezi. Cât îți cade bine. Perfect! Asta a fost tot pentru astăzi. Îți mulțumesc tare mult pentru atenție. Nu uita să-mi scrii cum te simți, dacă ți-e bine, dacă ți-au făcut bine exercițiile mele. Ai grijă de tine, rămâi sănătos. Până data viitoare, toate bune!